acum disponibilă în noua sticlă avantajoasă de 2 litri. Recomandată de Societatea Română de Pediatrie. Aqua Carpatica. Întoarcerea la puritate. Pentru dinți sănătoși, mestecă Orbit după fiecare masă. Orbit. Pentru dinți sănătoși. Ronic acum pătrunde în profunzime pentru a umple vizibil ridurile profunde, fără injecții. Noua formulă Hyaluron Filler de la Eucerin. Neutralizează mirosurile neplăcute, oferind un parfum proaspăt de durată. BioCarpet reînvie farmecul covorului. De mii de aplicații. Ia-ți-l acum la doar 19 lei cu abonamentul Smart XXL și ai un pachet de comunicare complet. Cosmote, lumea noastră ești tu. Ai idee cine are grijă de ai lor? Colgate Total. Colgate, marca cea mai recomandată și utilizată de medicii dentiști din România. Plus, până pe 23 aprilie, transport gratuit la orice saltea Dormeo. E timpul să te convingi și tu că poți dormi mai bine. Sună și comanda acum! Dormeo. Volum pentru un păr plin de viață. Un volum lejer și frumos ca tine. Garnier Naturals, drojdie de bere și rodie. Ai grijă de tine. Garnier. Dacia Duster. Scandalos de accesibil. Ai seria limitată Duster Prestige la doar 11.250 de euro. Zile cu Vitaritma, o combinație inteligentă de ingrediente moderne, cu enzima Q10 și guarana. Vitaritma și ziua ta prinde ritm. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Romtelecom, pachetul anului revine. Ia-ți acum 3 servicii cu doar 59 de lei și ai 61 de canale TV, internet până la 100 de mega și telefon inclus. Romtelecom, împreună acasă. Până pe 25 martie ai căpșuni, caserolă 500 de grame la numai 7,49 lei și pachet Coronița, 2 kg de zahăr și 1 kg de orez la doar 12,89 lei. Devine Fixodent Complete. Se fixează perfect, sigilează și îți dă confort. Așa că uiți complet de proteză. Fixodent Complete. Gustă viața mai mult. Acum îți oferim internet dublu ca să afli tot ce ai nevoie direct de pe telefonul mobil. Pulpix. Atenție! Oferta este valabilă numai în perioada 23-25 martie. Altex, cel mai mic preț din România. Stop it.